Pentru General Leasing, companie specializată pe distribuirea și finanțarea de utilaje agricole, 2011 a fost cel mai bun an din punct de vedere al vânzărilor. General Leasing este o companie de distribuție mașini și utilaje agricole, având ca branduri principale combinele La Verda, fabricate în Italia, tractoarele McCormick, fabricate în Italia și un mare brand, Gvenerland, cu fabrici în toată Europa, cu firma mamă în Norvegia. De asemenea, avem un brand nou din anul 2010, Agrifac, pe mașini de erbicidat autopropulsate și pe încărcătoare telescopice Dieci. Mai avem și brand pe silozuri. Deja am dezvoltat acest produs de un an de zile. Din punct de vedere al vânzărilor, anul acesta a fost un an bun, cel mai bun de până acum. Normal că ne-am fi dorit să fie mai bun, să cucerim un segment mai mare de piață. Ne-am dezvoltat centre regionale la nivel național, în Moldova, în Constanța, față de cel de la Slobozia, unde bănuiesc că știți că avem acolo două centre mari, unul de depozit și unul de vânzări și service. Pe Teleorman, pe Craiova, deci ne-am extins pe partea asta de centre de vânzări și normal că am cucerit un segment mai mare de piață. Au mers foarte bine combinele La Verda, care sunt foarte cunoscute și adaptabile foarte bine pentru România și pentru anul următor ne-am propus mai mult. Dar a fost un an bun și pentru faptul că au fost fondurile europene. Deci am accesat, da, și proiecte pe fonduri europene. Dar zic eu că piața și-a revenit. Pentru fermieri avem și soluții de finanțare, avem contracte semnate cu bănci, cu instituții financiare nebancare. Avem și soluții de consultanță, lucrăm și cu firme de consultanță. Avem cam tot pachetul care îi trebuie unui client să acceseze, să intre în posesia unui utilaj agricol.